Salutare, dragii mei! Sunt Elena de la videobysunshine.com și bine ați revenit pe canalul meu. Azi vorbesc despre un haul, de fapt sunt mai multe. Făcusem comanda online de pe farmacia Tei. Îmi place foarte mult să comand de pe farmacia Tei, nu am timp să ajung acolo și atunci online e cel mai bună variantă. Pentru că chiar dacă plătesc 10 lei și 40 de bani transportul, mă costă mult mai puțin decât m-aș duce acolo și aș sta ore întregi să stau să caut, să aleg produse, dar așa online îmi place foarte mult. În fine, am avut o comandă, am început să o folosesc și între timp am mai dat o comandă. Deci e o distanță între prima și a doua, o săptămână sau maxim două săptămâni. Relativ vine repede. Eu le-am pus într-o cutie ambele comenzi și le iau și vorbesc random despre ele. Deci, să zicem, uite, mi-am luat apa termală de la Uriaș, pe care o iubesc de ani de zile. Din păcate nu am prins promoția cu 1 plus 1 gratuit, e 300 ml și costă 24 de lei și 50 de bani la farmacie Tei sau BB Tei. Îmi place foarte mult, folosesc zilnic, am inclus în rutina mea de îngrijire a tenului. Mai apoi, nici o zi fără SPF. De aceea, crema Uriaș Paresan cu SPF 50 UVB UVA. Din păcate, nu am găsit o cremă, ei au o cremă fără parfum, dar nu au pe piața de România și atunci am ales această cremă. Are 50 ml și m-a costat 28 lei. Asta e crema din prima comandă și deja e pe sfârșit pentru că folosesc o cantitate mare de cremă cu SPF. Și uitați, a doua este nedesfăcută. Așteaptă să fie utilizată după ce o termin pe prima. Și am mai văzut o chestie care mi-a plăcut foarte mult, este spray-ul de la Uriaș cu SPF 30, tot din aceeași gamă. E mereu în geantă când știu că trebuie să ies afară. Pulverizez pe ten, dar mai întâi aget foarte bine. Are 200 de ml, oil free, water resistant, hipoalergenic, dry mist. Da, și îmi place foarte mult, chiar mă protejează. Știu că eu dacă am machiaj nu mai pot să pun crema aceasta peste machiaj și atunci asta e o variantă foarte mișto. Anii trecuți am avut varianta de la un alt brand care avea 75 de ml și descute cum scumpi cel acela de la Roche Posay și mi-am zis că încerc și acesta, chiar îmi place mai mult acesta și calitativ, cantitativ și la preț. E foarte bun. Mai apoi, am primit eu în luna iunie un șapo și un gel de duș cu bicarbonat de la Cetaphil. Și din aceeași gamă era și gelul intim, pe care nu l-am primit, dar eram foarte curioasă pentru că celelalte două produse mi-au plăcut extrem de mult. Și l-am găsit la farmacia Tei cu 10 lei, îl folosesc și îmi place foarte mult, deci cel mai bun gel intim de până acum, că am folosit foarte multe branduri și este doar 10 lei și e foarte mișto. Deci previne dezvoltarea bacteriilor, reglează pH-ul mucoasei, neutralizează mirosurile, nu conține coloranți, parfum și parabeni. Cu aloe bicarbonat, aloe și mușețel. Deci chiar trebuie încercat. Are și ingrediente destul de ok. Ambalajul nu prea îmi place pentru că este foarte lichid și risc să iau prea mult produs, dar cred că o să-l pun în ceva, într-un ceva cu pompiță, ca să fie mai ușor de folosit. Deci, din prima comandă, am cumpărat un gel de curățare a tenului de la COSRX, un brand corean și se numește Low pH Good Morning Gel Cleanser COSRX. Miroase a tea tree oil. Eu sunt deja fan de tea tree oil de ani de zile. Și îmi place foarte mult, chiar curăță foarte bine tenul, eu curăț și seara,
nu numai dimineața. Se zice că e mai bine, e un produs de dimineața, eu folosesc și seara, dar mai întâi mă demachiez cu ochii cu bifazic și restul cu apă micelară, după care trec la acest produs care curăță profund și după care îmi continuu rutina cu produsele de îngrijire. Mi-am cumpărat mai multe sticluțe de la brandul de CIE, The Ordinary. Inițial mi-am cumpărat în prima comandă, eu am avut niacinamid de 10% cu zinc 1% și am început să folosesc și chiar aveam nevoie pentru estomparea porilor și așa mai departe. E ok, dar tinde să facă scamițe dacă aplic fondul de ten după. De-aia e mai ok să folosesc seara. Ce îmi place foarte, foarte mult este... Vă zic imediat ce îmi place foarte mult. Este Caffeine Solution 5%. Îmi place foarte mult. Abia am început să folosesc, a intrat în rutina mea de câteva zile, astea 3. Și acesta este Buffet Multitehnologie Peptid Serum. Da, folosesc pe acesta. Și ascorbil glucozid solution 12%, adică vitamina C stabilizată pentru luminozitate. Deci eu presim că în curând nu o să am nevoie de fond de ten. Deci o să am tenul destul de ok, am văzut rezultate. Trebuie să continui și vedem mai departe. Din prima comandă mi-am cumpărat de la Miam Red Wine Vița Roșie, un extract organic. Și acest produs îl combin seara cu niacinamide și zinc. Se aplică foarte bine, arată mișto. Ce am mai cumpărat eu? Deci am făcut comandă de OJ de la Sally Hansen și îmi place foarte mult. Nuanța mea este 370 Commander in Chic. Și e mișto nuanța. Îmi place foarte mult cum se usucă și, miracol, nu se ciobește. După 3, 4, 5 zile abia începe să ciobească, chiar dacă spălbase. Deci, această performanță eu n-am avut până acum cu niciun produs, nicio ojă de pe piață. Și cadou am primit, a fost promoția de la ei, de la Sally Hansen, și am primit această nuanță, 430, crem a la crem. E o nuanță albă, nu mă avantajează, dar am să o folosesc ca bază, după care voi folosi o altă ojă. Tot de la Sally Hansen, Insta Dry Top Coat, care super mișto, chiar într-un minut se usucă oja, orice ojă. Și îmi place foarte mult, 12 lei e o minunăție, chiar am pus în coș încă un produs, cum se termină acesta, trebuie să iau altul. Am zis că trebuie să-mi fac un tratament la unghii și mi-am luat Nail Grow Miracle Grow tratament de la Sally Hansen. Tot așa, nu știu, până în 20 de lei este tratamentul. Acum sunt în tratament, să vedem ce o să iasă. Mai departe, mi-am luat o cremă hidratantă pentru ten, CeraVe. A apărut nou în România, tot vedeam pe iHerb și vroiam să-mi cumpăr și uite că am cumpărat de la farmacia Tei. Deci nu conține parfum, non-comedogenic, SPF25, hidratant, protecție UV, oricum eu folosesc această cremă și îmi place mult. Dar am observat că, da, într-adevăr, hidratează foarte bine tenul, nu-l îngrașă, deci e super bun produsul. Mi-am mai cumpărat și un săpun de mâini de la Elmi Plant, că eram curioasă cum miroase. Săpunul deja e la baie de 2 zile. Și scrie că zero paraben, fără parafin, fără parafina, săpun cremă, iris și uleiuri prețioase. Miroase destul de bine. Să-mi cumpăr și alte arome. Și asta a fost comanda mea, două comenzi, de fapt. De fapt, mi-am cumpărat și sare. Două pachetele, două seturi de conuri cu ceară de albine pentru urechi, pentru curățarea cerumenului și deja le-am folosit și super mulțumită am fost. Chiar o să mai comand.
Ce am mai cumpărat de la farmacie? Cam astea au fost produsele. Între timp mi-a venit și un șampon de la Yves Rocher. E un șampon foarte micuț, are 100 ml, e genul de șampon cum am avut gelul de duș anul trecut, 3 arome, în care aveai nevoie de o picătură pentru spălarea corpului. Aceeași chestie este și la șamponul acesta, ai nevoie doar de o picătură pentru spălare. Deja am încercat o dată și nu mi-a provocat mătreață, spăla foarte bine, curăța foarte bine părul, nu trebuia să aplic vreun bazam sau un șampon ca să-mi descurc părul, a fost ok. Dar ingredientele sunt ok, adică nu sunt chiar dacă face multă spumă, nu are SLS-ul ăla. Și miroase foarte bine. O să revin cu părerea mea pe blog. Miroase bine, foarte bine. Și cam astea au fost produsele mele. Sper că nu a durat mult, nu v-am plictisit. O să revin oricum cu părerea despre produsele astea și rutina mea de dimineață, rutina mea de seară, cu produsele de la DCM. Vreau să mai cumpăr și alte produse, să vedem ce noutăți mai are. Eu mai am și exfoliantul ăla. Vi-l arăt. Exfoliantul ăsta care l-am de ceva vreme și îl folosesc o dată în săptămână, 10 minute, îl aplic. Conține AHA, 30% pHa, 2%, e o soluție de peeling și are pH 3,6 și îmi place foarte mult. Când se folosesc astfel de produse, neapărat se folosește SPF, indiferent că e înnorat afară, indiferent că plouă afară, indiferent că ești la munte, în casă, în mașină, trebuie să folosești SPF. Și de fapt am vrut să vă mai arăt încă un produs, ultimul produs care l-am primit a fost o lansare de la Melchior și este Scandal Lash Mascara Volume Lightening și astăzi nu sunt dată cu ea, dar ultima perioadă am și folosit, are peruța așa, îmi place foarte mult, revin cu impresii. Cam astea au fost produsele, vă mulțumesc mult pentru vizionare. Ne vedem la următorul clip, dar între timp nu uitați să dați like și să vă abonați la canalul meu de YouTube. V-am pupat!